Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună tocană braziliană de pește, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 600 de grame de mix de fructe de mare și 500 de grame de șalău sălbatic, ambele de la Alfredo Seafood, un ardei gras tăiat în bastonașe, 200 de ml de lapte de cocos, o legătură de pătrunjel, o linguriță de boia dulce, 4 căței de usturoi, sare, piper, 2-3 linguri de ulei de măsline, 100 de grame de roșii pasate și 4-5 fire de ceapă verde. Pentru început ne vom ocupa de șalăul sălbatic de la Alfredo Seafood, pe care va trebui să-l tăiem în cubulețe. Acesta este un pește curat, adică nu conține nitriți, polifosfat sau glazură. Voi spăla bucățile de pește, apoi îl vom tăia în cuburi. După ce am tăiat peștele, ne putem ocupa de tocană, așa că voi pune uleiul într-o tigaie, voi adăuga ceapa, voi adăuga ardeiul gras și voi condimenta cu sare, cu piper și cu boia dulce. Voi găti legumele pentru aproximativ 5 minute, cât să se înmoaie. Când legumele s-au înmuiat, putem răzui căței de usturoi, gătesc și usturoiul pentru aproximativ 1 minut, voi adăuga roșiile pasate, și puțină apă și voi lăsa sosul să fiarbă pentru aproximativ 5 minute. Cât timp fierbe sosul, mă voi ocupa de amestecul de fructe de mare de la Alfredo Seafood, voi deschide ambalajele și voi trece fructele de mare sub un jet de apă. După 5 minute, putem adăuga amestecul de fructe de mare, laptele de cocos, amestecăm și fierbem totul pentru încă 3-5 minute. La final vom adăuga și șalăul și mai fierbem tocana pentru încă 5 minute, cât să fie și peștele gătit. Peștele s-a gătit, așa că putem adăuga pătrunjelul. Vom lua tocana de pe foc și vom lăsa să se răcească pentru aproximativ 5 minute înainte de a o servi. Dragii mei, tocana braziliană de pește este gata, arată absolut minunat, o puteți servi cu puțină lămâie sau cu cartofi fierți, este foarte gustoasă, este gata în 30 de minute și sper din suflet să o încercați și voi. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să dați like și share și să ne lăsați un comentariu mai jos. La revedere!